Fraților, după o lună de zile, Skibidi Toilet 77, partea 4, tocmai ce s-a lansat, așa că salutare fraților și bine v-am găsit la o nouă reacție de Skibidi Toilet. Efectiv, n-aveți idee de cât așteptam să apară episodul ăsta, că a trecut efectiv o lună de la ultimul episod și din câte am înțeles a fost niște probleme cu producția acestui episod și a trebuit să o rea de început și a fost o dragă întorsătură. Dar ce este important este că a venit și este de 15, doamne, de 5 minute și 19 secunde, aveți și subtitrări și chiar sunt curios ce o să se întâmple și dacă îmi place această reacție, nu uitați să dați un like, subscribe pentru că vă ajută extrem de mult. Să strângem și noi 5.000 de abonați pe acest canal și o mare parte dintre voi care urmăriți clipurile nu sunteți abonați, deci ar trebui să vă abonați pentru că pierdeți foarte multe lucruri și nu uitați că în descriere aveți serverul meu de Discord unde mai vorbim, vă mai anunț când postez episoade, deci nu uitați să uitați link-ul din descriere. Bun, hai să deși sonul, e bine. Merge așa, cred că e bine așa. Bun, și haideți să vedem ce o să câștige Titan TV sau Astro Juggernaut, adică Astro Juggernaut cu masca de gaze, dar la Titan TV o să fie destul de greu să câștige, mai ales că e destul de... Dar să sperăm că o să vină cineva să-l ajute, nu știu, Titan Speaker sau Jimmy în Titan. Ok, deci aici am rămas data trecută. Uitați și voi cum arată, are efectiv ecranele sparte, adică parcă nu mai are nici puteri, deci față de 3 Astro Toilete de-astea X-Wing și Astro Toileta cu masca de gaze, deci o să fie chiar destul de rău aici. Și aveți și subtitrări, nu pot scăpa de data aceasta. Și aici s-a terminat data trecută, hai să ce continuă. Ok, se teleportează. Opa, mamă! Nu, dar ăsta e puternic Astro Toileta cu masca de gaze. Mamă! 2! E bine că cealaltă Astro Toilete nu atacă și doar se uită, dar totuși ăsta e puternic, rot, mamă! Rot, ce să-i faci? Mamă, dă cu ala e foarte puternic, nu! Nu! Are și Titan TV chiar de aia! Oh, nice! Nice! Let's go! Mamă! Vezi că i-a dat-o din plin, dar încă rezistă. Mamă! Mamă! Aoleu! Aoleu! Bă, dar ăsta chiar rezistă foarte mult. Hopa, i-a băgat sabia în mână. Oh! I-a luat arma! Hopa! I-a luat arma! Deci i-a luat efectiv arma. Trage! Bă, na, ce să mai reziste scutua, că i-a tras din plin. Jordan, cum îndrăjdești să-mi folosești arma împotriva mea? Uite că se poate să folosească arma împotriva ta. Bă, dar i-a făcut-o, deci i-a făcut-o. Cumva plângi? Oamă, deci își bate efectiv joc de ele. O să vezi curând. Opa, a scăpat se pare. Se pare că a scăpat. Mamă, ce și-a bătut joc de el, lașule. Și-a bătut efectiv joc de el. Dar s-a întors pe la spate. S-a întors pe la spate, oh my god, credeam că fuge. Dar se pare că l-a spus la spate și nu e bine, mamă. Mamă, i-a luat chiara. No, asta nu e bine. No, oh my god. Oh, nu, asta nu, no, oh my god, nu, asta nu e bine. Bă, dar să vină cineva să-l ajute. Asta e de rău. E de rău, ofițer. I-a rupt capul. Mamă, i-a rupt capul. Băi, e mort dacă i-a rupt capul. Nu? Să stai, nu cred că e mort Titan TV, că l-am mai văzut pe Titan TV cum își detașa singur capul și continua corpul lui să lupte. Deci poate și acum e la fel, nu? Ai fost puternic să o dau. Uite, mă, vedeți? Știam eu. Uite. Să nu-i distrugă corul. Stai jos. Mamă, dar l-a rănit și pe ăsta.
Reziști. Haide. Cumva s-a prăbușit Astro Toalete. Ia! Opa! Ia cine vine? A, uite, G-Squad. Ok, și așa sunt cam distrus, dar rezistă. Dă-le! Bun, mamă, vezi că le dă. Deci vezi că le dă. Dar ăștia au o armură puternică, ca mai închisă, mamă. Aveți grijă, băieții. What? Ăla e scientistul, dar scientistul știm că e mort, deci probabil este altcineva în robotul ăla de scientist. Dar vezi că a upgradat și ăla, vezi că e tare, că a upgradat și costumul de scientist. Nu schimb nimic, asta nu schimbă nimic. Mamă. Ui. O, moarte. Hopa! Oh! Ia vedeți! Ia uite-te în spate! Cine e în spate? Ia vedeți-l pe Cine, oameni! Un commander. Asta a fost comandantul, practic. Mă știi? Ce mai bun prieten în spate. S-a dus și toată Astro cu asta de gaze. Aveți și dronele alea, să fiți aia. Serios? Oh, let's go! Mamă! Bă, vezi că arată super tare Cine, mamă! Că am văzut link-uri cu Cine și mă gândeam că o să apar, dar n-am vrut să zic nimic. Formă, ce momentan de glorie. Ok. Mă, vezi că e și el și Cine e rapid. Ok, se pare că a plecat și sau și apel. Oh, a apărut ăsta mai... Mamă! Ăsta e ăla mai mare. Parcă ăsta e ăla care l-am văzut în 74. Opa, se teleportează la TV, man. Cred că se teleportează la bază. Wow, și ăsta e finalul. Wow, bă, ce episod insane! Sper doar ca Titan TV Men's să fie bine. Iar acum, bineînțeles, ca de obicei, sunt de la episodul cu secrete și teorii la Elite Camera Mark și titlul este felul tău. Titan TV Man pierde și G-Toilet se întoarce, adică G-Man. Bun, haideți să-i dăm aici. Elite Cameraman here. It's been such a long time since part 3, but part 4 of episode 77 was finally released, and it was truly epic. One of the best fights we've ever seen in Skibidi Toilet. But according to some leaks, it's not even over yet. We'll get into what I mean later, but this episode was truly crazy, and somehow I predicted something that happened in the episode with one of my last thumbnails, where I told my thumbnail maker to make a scene where Titan TV Man's head is chopped off and stabbed by his own blade. That was truly crazy. And it wasn't even the craziest part of the episode. This part really had some cool moments. But before we get into every secret in today's episode, make sure to like this video and subscribe to my channel to not miss out on future Skibidi Toilet news. Anyways, here we go. Before we get into the episode itself, let's talk about what Boom revealed to Steak right after the episode came out. After reacting to part 4, Steak went ahead and messaged Boom saying, absolutely loved it, loved the music lately. Da, scris el ceva aici, e absolut, ok. Which Boom responded with a long message that went as, the thing is, I left out the craziest part for the full episode. Planned to cook it up all in part 4, but didn't finish the last part entirely, so it will come out in full episode. Which is a crazy statement coming from Boom. If this wasn't even the craziest part for the full version of episode 77, I don't even know what we can expect. Titan TV Man is already in a very bad state, and we'll talk about it, but he was trying to teleport right at the end. But from what we saw in today's episode, it takes a while for him to teleport, and it can be distorted by attacks, which means the Astro fleet we saw at the end might actually stop him. Or it's possible that we'll see the fight between Astro Juggernaut and G-Man Toilet in the full version of the episode. Either way, it definitely is going to be insane, and it seems like Boom uploaded before finishing the full version of part 4 for us to watch it early.
And with the rumors of part 4 was going to be 7 minutes, it might mean that there is Da, going partea 4 zicea că o să aibă 7 minute, dar a avut 5 minute. to be at least 2 minutes worth of extra footage in full version of episode 77. So if you don't want to miss that out, make sure to subscribe. The episode starts with right where we left off in part 3 of 77, and honestly going in, I legit realized that I forgot some of the events that happened because of the long time gap between part 3 and 4, but I quickly remembered while watching the crazy fight between the Juggernaut and Titan TV Man. Unlike the attitude Titan TV Man had in part 3, where he looked like he was down to fight Juggernaut, he instantly started teleporting, but was interrupted by Juggernaut right before he could weave a crazy punch. This got Titan TV Man mad, and he pulled his blade and plasma shield instantly to start fighting. But Juggernaut literally punched Titan TV Man's shield so hard that it broke. From the beginning, it was apparent who was gonna win. Bro literally stopped Titan TV Man's arm. Cât de puternic e Astro Juggernaut, cât de puternic e încât am reușit să-i spargă scutul, adică Mid-air, not letting Titan TV Man slash him even once. After this, he spinner punched him to knock him off to the mountain next to them. Absolutely crazy moves from Juggernaut. This led to Titan TV Man pulling out his new secret weapon right after Juggernaut Astro called Titan TV Man pathetic while shooting his red energy ball, but thanks to Titan TV Man are gheara de Astro Detainer în spate. Nici nu știu de cât timp o are. Asta habar nu am. Man's new secret weapon, he is able to hold it mid-air while saying surprise in reverse to Astro Juggernaut and deflect the bullet. If you guys didn't know, this was the detainer arm TV Men salvaged from the battleground where G-Man had a fight against the detainer. We didn't know what the TV Man were planning with this weapon they stole from the Astro until part 3, but it seems like they are able to replicate this tech very easily, because in part 3, the large TV Man also had the same weapon. This is huge news because this might actually allow the TV Men to understand the Astro tech even more over time, which is very important because they are still lacking in technological advancement compared to Astros, and this is confirmed by Juggernaut Astro later on in the episode. After the reveal of the new weapon, we see the deflected energy orb causing an insane amount of damage to Astro Juggernaut. Și putem observa că atunci când reflectă energia de plasmă înapoi, face un damage imens. Which literally shows how much difference there is in power, since no attack Titan TV Man did work on Astro Juggernaut until he used his own weapon against him. This gives some confidence boost to Titan TV Man and leads him to ramming into Astro Juggernaut without any care. Even though Titan TV Man's attack is short-lived, he actually pulled one of the craziest licks of the entire fiction. Bro stabbed Astro Juggernaut in the arm, distracting him, and actually stole his laser blaster. He actually pulled the Iron Man Infinity Stone lick. I really gotta glaze Titan TV Man on this. It was truly something else. After Astro Juggernaut realizes he can't do anything but freeze in place while Titan TV Man merges the weapon with his body to shoot it after seeing that it did hella damage on Astro Juggernaut. And once again, even though Astro Juggernaut enabled his shield in time, it does a crazy amount of damage just like last time. This results in Astro Juggernaut getting really mad and he says, "You dare use my weapon against me?" While Titan TV Man responds with, "Womp womp, gonna cry?" In reverse. Here you go. Listen to it yourself. Hai să ascultăm. Cum îndrăgești să folosești arma împotriva mea? Bravo, ăsta zice, îți vie să plânge. Ce efectiv aici și-a bătut efectiv joc de el. After this, Astro Juggernaut says, "I'll see you soon," and literally zooms out of the screen. Deci eu practic aici am crezut că a plecat, dar de fapt a plecat și s-a furișat pe la spate. Knew it wasn't over yet. This was only 2 minutes into the episode, which ain't that long. This makes Titan TV Man say coward in reverse before starting to teleport, but bro actually fumbled so hard with this decision. I don't know what was going through his mind thinking he was winning, but it's just insane that he let down all his guards. Maybe he was tired and just wanted to dip, but this turned out to be the worst decision ever. Right as Titan TV Man is trying to teleport, Astro Juggernaut comes in out of nowhere, punching Titan TV Man so hard, bro literally flies. Bă, dar asta chiar nici nu mă așa, dar deci eu am crezut că Astro Juggernaut cu masca de gaze a plecat pe bune, dar de fapt nu s-a furișat pe la spate.
Bă, mă vie să credeți And așa after ceva. this, while Astro Juggernaut is hitting Titan TV Man, he says get up constantly, which reminded me of the pick it up scene from Puss in Boots. Juggernaut definitely got some crazy aura. While getting punched, Titan TV Man tries to use the stolen laser blaster, but both his new secret weapon and the laser blaster are broken off by the Astro Juggernaut without any effort, and something very, very bad happens right after. Astro Juggernaut pulls Titan TV Man's blade from his arm, and Bro smashes inside Titan TV Man's head monitor straight up. And somehow I guessed this with one of my thumbnails. Right after this, Titan TV Man pulls out the blade, but Astro Juggernaut hits him so hard that Titan TV Man gets beheaded. But from what we saw in earlier episodes... Dar oricum, este de apreciat că Titan TV chiar a rezitat foarte atâta. Deci, da, chiar dacă are un orgoliu mai ciudat să lupte de unul singur și să... nu se lase de we already knew that he could operate without his head intact, and after what happened with Titan Speaker Man in episode 47, Bro definitely had extra measures in place. Da, ca aici, deci Titan TV a pățit cam același lucru, să-i se spargă ecranul, dar de data asta nu i-a mai spart Titan Speaker Man și Astro Toilet cu masca de gaze. After beheading Titan TV Man, Astro Juggernaut picks up Titan TV Man's broken head and says, underwhelming slaughter? That was your strongest soldier? Before getting hit by the headless Titan TV Man. Here you go. Listen to it yourself. Hai să ascult. Titan TV Man instantly starts using his core flames, but this doesn't do much to Astro Juggernaut, resulting in him, knocking Titan TV Man down once again, literally cooking him, telling him to stay down. After this, we see the Astros and the G Squad fighting in the battlefield. And in this scene, we actually see one of the toilets that was leaked earlier this week of some yellow bald speaker toilet, while the camera is showing the buff mutant. The G Squad definitely was ready to attack because their mini nukes did some pretty good damage to the Astro fleet that was on the battlefield. We also got to see the scientist toilet's new version. No idea who was controlling it, but it looks like they carved his head off to put an extra laser, which is just... costumul lui Scientist, dar e bine că a reușit să upgradeze și costumul ăsta și chiar mă gândeam dacă cumva o să-l upgradeze să folosească ei. Și probabil chiar asta au făcut, doar că cred că a durat ceva să-l upgradeze. Nu știm încă practic de cine este controlat costumul de Scientist. Poate să fie controlat de TV Woman, cum a fost și celălalt costum de Scientist. Habar nu, poate să fie controlat de un Scientist TV Man, sau nu știu, sau de un alt Scientist de Skibidi Toilet, că sunt mai mulți Scientiști, practic. Asta chiar nu se știe, așa că spuneți-mă în comentarii de cine credeți că e controlat costumul Scientistului. Crazy. I can't believe Jimmy allowed that to happen. This results in Astro Juggernaut getting mad again and saying, that changes nothing, soon you'll meet your fate worse than death, while Titan TV Man tries to get up. In this scene, we can also see something else happening, which all of you probably know. But before I talk about that, we have to talk about Astro Juggernaut's voice line, since it actually seems very important, so... Here you go. Listen to it yourself. Uitați cum apare Jimmy așa. Apare, dispare, apare, dispare. Mă, ce putere are Jimmy de acum. Nu poți schimba nimic. This is really weird because he says worse than death. But what can be worse than death? We already know that Astros have a plan for every situation, and they probably already planned what they'll do with Titan TV Man. He also mentions that it's Alliance's strongest asset. Maybe they actually won't kill Titan TV Man, but use his body in some way. This to me is clearly a foreshadow from Boom, and I'm terrified. Nothing has been going well for the Alliance, and it seems unlikely that it'll anytime soon. I would love to continue yapping about Titan TV Man and his downfall, but we got something more important, which is Jimmy coming back better than ever. We already knew he was coming back upgraded, but that was one hell of an entrance. Bra slowly came with his invisibility wearing off every couple seconds. First of all, how does he go invisible? Is this a new tech they managed to craft? I'm guessing we'll get to know more about it soon enough.
Jimmy comes in right behind Astro Juggernaut and stops right before saying, "Missed me," sarcastically looking really happy, shooting Astro Juggernaut in the face. This leads to Astro Juggernaut saying, "What made Dar you..." vedeți că scutul la Astro Juggernaut încă funcționează, chiar și după două lovituri superputernice. Ireal, cât de puternic să fie scutul ăla să reziste la asemenea atacuri. "Show up, Commander." And Jimmy responds with, "You know me, I am not leaving my best friends behind." Titan TV man in that demolished state still has some energy to speak, and Bro says, "What are you yapping about?" instead of just resting for a second. This leads to Astro Juggernaut saying, "Duke won't forgive your betrayal. You don't stand a chance against our fleet." And G-Man surprise attacks Astro Juggernaut with his new arm weapons right before saying, "One small issue I don't remember asking, Bro, was too cold for that entrance for real." But before we move on, there are some important parts in this conversation, so listen to it from the beginning before I start talking about it. Picioarele. Ia să... Mi-ai lipsit? Te iertau comandate. I am not leaving my best friends behind. Deci ăsta Juggernaut era un vechi prieten de-al lui Jimmy. Noi să ne trădezi, zice de trădare, ăsta i-a trădat. Îl schiva din nou. That's crazy. Once I don't remember asking. This conversation gives me vibes that G-Man is actually very happy about the situation, and Bro probably likes his new upgrades, and he feels like he is slowly going back to his prime power, which is mentioned later on. With his sarcastic voice lines, it's clear that he is very confident that he can win this battle, and he has something in mind. Let me remind you that the last time he was against Juggernaut, he basically got no diffed, but this time it seems different. Other than this, Astro Juggernaut also says something. He said the Duke won't forgive you, which means there is a Duke to Astro Duchess, and unless he is talking about the mothership, which I doubt, Duke actually might be the leader of Astros and the husband of Astro Duchess. All the simps who've been simping for Duchess can cry now. I really do wonder how powerful the Duke is, because Boom has never hyped the character before their release. This series is actually getting crazier and crazier day by day. But now let's get back to the episode. Toilet and Astro Juggernaut start clashing instantly, and it seems like they are on equal footing after their first debacle, which leads to Astro Juggernaut saying, "That's all Earth gave you. What's left of your former glory?" And Toilet responds with, "Try me," while flipping Astro Juggernaut off and instantly zooms out. Hai să vedem așa cu G. Deci, G-Man are armură. Armura asta am mai văzut-o fan-made-urile. Știți că am făcut și short-ul cu ele. Ce două lase de pe urmă și pe acelea le-am văzut. Armele acelea le-am văzut și pe ele. Și GP cu ăla în spate. Doar că deocamdată la G-Man Titan nu prea are picioare, deci probabil o să urmeze să le vedeți și pe aceea. Și ochiul care a fost vorbit de Titan Speaker în episodul 73, partea a doua și varianta full, bineînțeles, e acum robotic. Ok, și cred că poate să treacă cu laser din el. Așa, are un... Corul lui e altfel acum, deci chiar super tare, are ceva coroană pe cap, ok, dar vezi că chiar arată insane. Deci se pare că teoria mea care apărea în episodul 78 nu prea a fost adevărată, dar hei, chiar am fost foarte aproape, adică a apărut în episodul 77, partea 4, deci eu zic că e super tare. Backwards. This reminded me of that one scene from the movie Fall Guy where Ryan Gosling flipped off the villains and fell down from a helicopter backwards. Here you go, listen to it yourself. Și cea mai bună foto din This leads to Astro Juggernaut following G-Toilet instantly, and while the POV is looking ahead, new Astro troops start appearing, which leads them running towards what looks like Titan TV Man, who is about to teleport, and the episode ends.
But as I told you, Nu more mai is to știu come sigur dacă ăsta era din episodul 74 sau episodul 75. Nu mai știu sigur, pentru că există mai mulți de aia. in the full version of 77, so make sure to like the video. Versiunea full de episodul 77. Wow. Deci chiar abia aștept și versiunea full și bineînțeles o să facem shorturi cu scenele secrete din versiunea full, deci chiar abia aștept să văd ce o să fie schimbat la final acolo la episodul 77 full. Deci da, cam asta a fost și reacția de astăzi. Chiar a fost o bătălie super epică și Titagimeri chiar a început să se formeze cu trei mai și doar picioarele, dar probabil să-i vidă și alea și... Asta, deci, în episodul 78 ce ar putea să fie? Probabil există o șansă destul de mică să vedem lupta dintre G-Man și Astro Juggernaut cu masca de gaze. Nu știu. Poate să apară și Tati Speaker, că dacă ne gândim, cred că l-a reparat cred că de la episodul 74 încoace și chiar a trecut foarte mult timp de atunci. Nu știm dacă o să vedem curând pe Tati Speaker, dar eu chiar sper să vedem și da. Cam asta a fost și reacția. Eu am fost Valentin Flame. Sper că să stați și voi pe butonașul de like și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa! Subscribe!